Paștele este o sărbătoare strict pentru evrei. Acest lucru este consemnat în Tora, în Cartea Exodului, capitolul 12, de la versetele 1 la 14. Aș vrea să citez atenționarea lui Iahve sau Jehova, consemnată în Exodul, capitolul 12, versetul 43, 44 și 45, atenționare adresată lui Moise și lui Aron, prin care spune: iată rânduiala Paștelor, niciun străin să nu mănânce din ele, să faci circumcizie oricărui rob cumpărat cu bani și apoi să mănânce din ele, străinul și slujitorul angajat să nu mănânce din ele. Noi, creștinii, neamurile, care nu suntem evrei, facem referire la cina Domnului sau comemorarea morții și învierii Domnului Iisus Hristos. Și v-aș ruga pe dumneavoastră, pentru că timpul nu-mi permite, datorită acestui sistem de înregistrare, sunt limitat ca timp, și cu privire la această cină, vă rog să citiți acasă, liniștiți, 1 Corinteni, capitolul 11, de la versetul 17 la 34. Veți înțelege că această sărbătoare coincide exact cu sărbătoarea pe care o țineau evreii ca dată exactă. Iisus a zis apostolilor: continuați să faceți lucrul acesta în amintirea mea. Luca 22, cu versetul 19. Sau 1 Corinteni, capitolul 11, cu versetul 26. Deci, predecesorii apostolilor, adică noi, trebuie să comemorăm această sărbătoare în fiecare an până la venirea Domnului. Prin moartea lui Iisus, observăm că mesajul lui Dumnezeu din Geneza 3 cu 15 este da și amin. În acest mesaj face referire la femeie și la șarpe. Șarpele îi va înțăpa călcâiul femeii, iar femeia îi va zdrobi capul șarpelui. Dumnezeu este Părintele nostru, al tuturor oamenilor. Acest lucru este consemnat în Geneza, capitolul 1, versetul 27 și 28. Dumnezeu, Iahve sau Jehova, ne arată iubirea absolută și unică a Lui în calitatea sa de Tată și Creator față de noi. Și pentru asta vă rog să citiți Ioan capitolul 3, versetele 16 și 17. Și totodată să fim atenți și la avertizarea Domnului din Ioan capitolul 3 cu versetul 36. Care este semnificația pâinii și a vinului? Domnul Iisus a spus: pâinea nedospită pe care le-a dat apostolilor reprezintă corpul Lui, adică corpul Domnului de carne fără păcat. Citiți Marcu, capitolul 14, cu versetul 22. Vinul oferit apostolilor reprezintă sângele legământului, sângele Domnului care trebuie să fie vărsat în folosul multora. Să fim atenți! Acest sânge a fost vărsat nu pentru toți, doar pentru aceia care cred în jertfa Domnului Iisus Hristos și nu numai că cred în jertfă, dar îl recunosc în viețile lor ca stăpân, Domn și Mântuitor. Noul legământ al Domnului Iisus cu cei 11 apostoli fideli a fost instituit la cina Domnului și pentru aceasta
trebuie citit cu atenție Luca, capitolul 22, cu versetul 29. Apostolii au fost invitați să domnească împreună cu Hristos în regatul ceresc. Ioan 14, cu versetele 2 și 3. Să medităm profund la avertismentul din Ioan 6, cu 53 și 54. Cât de des trebuie să comemorăm și până când această sărbătoare? O găsim, bineînțeles, consemnată în 1 Corinteni, capitolul 11, cu versetul 26, adică până la a doua venire a Domnului. Sau până când sărbătoritul se întoarce. Care este data exactă a comemorării? Aici unde se naște marea confuzie. Când vedem că creștinismul sau creștinătatea este condamnată pe nedrept să comemoreze două date total distincte acestei sărbători. Haideți să vedem ce spune Biblia. Care este data corectă pentru a comemora această sărbătoare? Biblia spune că data este 14 Nisan, conform calendarului ebraic. 14 Nisan, după apusul soarelui, conform calendarului evreiesc, folosit în secolul I. Luna Nisan începe de la apusul soarelui, după ce luna nouă, cea mai apropiată de echinoxul de primăvară, se vede la Ierusalim. Data comemorării este 14 zile mai târziu. Anul acesta, această dată coincide cu data de 7 aprilie. De la apus și până la apus. Trebuie să înțelegem că Iisus a murit în acea zi când a instituit comemorarea. Am convingerea și sper din tot sufletul că aceste informații oferite pentru dumneavoastră cu voia Domnului sunt în favoarea dumneavoastră. Sper că va face lumină. Sper că vă va ajuta să înțelegeți semnificația corectă a morții și învierii Domnului Iisus Hristos. Sper că vă va ajuta să înțelegeți care este data exactă în care trebuie comemorată această sărbătoare. Să ne rugăm și să-i mulțumim Domnului Hristos împreună. Să-i mulțumim Tatălui Domnului Iisus Hristos că ne dă puterea ca să spunem și altora despre aceste lucruri. Iar dumneavoastră, celor care asimilați această învățătură corectă, conform Scripturilor, vă rog să puneți în practică și să-i mulțumiți Domnului pentru acest mesaj care a fost transmis și a ajuns la urechile dumneavoastră. Vă iubesc și vă doresc tuturor să aveți pace și liniște în suflet. Să fiți bucuroși că Domnul Iisus Hristos este sărbătorit și chiar dacă bisericile sunt închise, cerul nu poate fi închis. El ne iubește, El este cu noi și să-i spunem din tot sufletul nostru: vino, Doamne, te așteptăm, sărbătoritule, să te întorci acasă, să vii, să-ți iei mireasa ta. Amin.